Crenguță de brad, pistit de alunalt, lângă ei căsuță ședeau bunicuță. Înspre munți privește și se tot gândește și mi-o dat la masă, de vini acasă. Dumnezeu o dat, legii de pastra, chiar de ești plecat, să nu uiți din sat. Dar nici eu nu uit unde am crescut, fii bunica dragă, nu uit viața întreagă. Scumpă și draga noastră, doamna Maria, noi știm că astăzi este ziua dumneavoastră și noi cu această inimă mare v-am adus un car de flori, pentru că sunteți și dumneavoastră o floare a toamnei. Doamna Maria, știți oare cine ne-a trimis să vă aducem aceste daruri minunate? Stăm să ne gândim. Eu am 5 nepoți, 4 nepoțele actele, 4 flori și am și un nepot, un bujot. Și el lucrează după hotare. Și cred eu că de la nepoțelul meu, Pavel, a venit surpriza. Uite, așa crede bunica, da? Mulțumim frumos. Spuneți-ne și nouă, ce scrie acolo pe... Vin sfumat pentru cea mai bună bunică, pentru cea mai scumpă și iubită bunică, celei mai grijulii bunici îi dorim la mulți ani. Mulțumesc, Pavlușa, îți mulțumesc foarte mult. Maria Dimitriu, Cartea Vieții, capitolul 64. Toată felicitarea asta este însoțită de un mesaj. E toamnă târzie și frunzile cad, o mică căsuță la margine de sat. Dragă bunică, îți mulțumesc că ești alături de mine atunci când am nevoie de tine. Îți mulțumesc că mereu ești acolo unde drumurile necesită ajutorul și îndrumarea ta. Vreau să știi că pentru mine ești cel mai drag suflet. Tu mi-ai oferit umărul tău să plâng atunci când am simțit nevoia. O parte din mintea ta atunci când mă purtam nebunește. Mâna ta m-a ajutat mereu să merg mai departe și inima ta mi-a vindecat toate rănile. Îți mulțumesc că mă iubești necondiționat. Iubita mea bunică, vreau să știi că nu contează unde merg și încotro duc cărările, niciodată nu voi uita copilăria mea. Tot ce trebuie să fac este să închid ochii și să-mi aduc aminte de toată copilăria frumoasă. Îți mulțumesc din inimă că mi-ai fost alături. Eu mă cunosc, dar tu mă cunoști mai bine. Eu am încredere în mine, dar încrederea ta în mine este și mai puternică. Mă iubesc, dar iubirea ta este de 1000 de ori mai profundă. Îți mulțumesc din suflet. Și deoarece nu pot fi acum alături de tine cu trupul și cu sufletul, îți trimit inima mea mare, plină de dragoste și de cele mai frumoase urări de bine, de sănătate, cu împlinirea acestei vârste minunate la care ai ajuns azi. Brațele tale sunt făcute numai din iubire, iar nepoții tăi adorm ușor în ele. Ești cea mai bună mamă bunică. Ai crescut cei mai bravi copii și nepoți frumoși, care astăzi se mândresc și îți spun sincer la mulți ani. În această zi minunată îți trimitem cele mai calde urări de bine. Și oriunde suntem în această lume, inima și gândul sunt aproape de tine. Te îmbrățișez călduros și ai grijă de tine. La mulți ani, scumpă bunicuță! Cu drag, această surpriză vine de la scumpul și unicul tău nepot, Pavel din Italia. Mulțumesc, Pavlușa, pentru așa o surpriză frumoasă. Îți doresc mult sănătate, fericire în viață, să ai noroc și mulțumesc că n-ai uitat de casa în care ai crescut. Cum să uite? Și Domnul să-ți dea sănătate și bucurie. A uitat vreodată? Nu uitat. Uite așa, dacă vă iubește și vă are în suflet, tot timpul nici se va strângui. Nici m-am gândit că așa o surpriză frumoasă. V-a plăcut? Foarte, la mulți ani, la mulți ani! Îi spunem în sincer la mulți ani aceste femei frumoase. La mulți ani. Și uite, așa surpriză să aveți la fiecare pas. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Dar cine să trăiască, dar cine să trăiască, bunica. La mulți ani, bunica Maria. Mulțumesc frumos, mulțumesc.
mulțumesc din sufletul tău. Uite, acum o să vă fie casa plină. Plină, din nou. Mulțumim frumos de așa surpriză. Mulțumim că ați venit la noi. Este cadou cel mai frumos. Mulțumesc foarte frumos. Cel mai frumos cadou. Mamă, mulțumesc frumos. Mai dă-i un pup. Ia că așa. La mulți ani, mamă. Îți dorim mult sănătate, fericire, dragoste de la toți nepoții, răbdare cu toți nepoții, că avem și mai mici și mai mari. Și mulțumim frumos, într-adevăr, pentru șlupa Pavel, pentru această surpriză frumoasă. Și doresc mult sănătate, că într-adevăr nu uita de bunica, nu uita de casa unde am crescut de mic, aici. Da, și aici. La partea noastră, șau, și mulți ani. Mi trăiești până la 100 de ani. Minim. Da. Mămică, bunică, noi te felicităm cu ziua de naștere, îți dorim multă sănătate, fericire, răbdare și îți mulțumesc pentru efortul și munca care ai depus pentru învățătura noastră. Hai, îți dăm pupuc la bunica. Așa, mulțumesc frumos. Mulțumesc din suflet. Am mulți ani, dragă bunică, îți mulțumesc că m-ai crescut de mic. M-ai învățat a ține tu cu mână, mulți ani fericit. Cred că m-am venit. Mulțumesc frumos de surpriză. Foarte frumos. Mulțumesc din suflet. Dumnezeu să-ți dea sănătate. Noroc să ai în primul rând în viață. Toate realizările care tot ce ai de gând în viață, planurile tăi, să se împlinească. Și să mai poftim și să vii la noi. Tăi una să ne vedeți casa în care ai crescut. Să ne vedeți. Cât suntem în viață. Fericim cu ziua voastră de naștere, dorim mult sănătate, multă iubire, multă dragoste. Mulțumesc. Și să trăiți mulți ani. Mulțumesc și bunica ta. Așa. Bunica, să fii mereu așa de frumoasă cum ești astăzi. Să fii sănătoasă mereu. Să treci peste 100 de ani. Crenguță de brad, peste deal înalt, lângă ei căsuță, ședeau bunicuță. Înspre munți privește și se tot gândește și mi-o dă la masă, de vini acasă. Dumnezeu o dat, legit de pastrat, chiar de ești plecat, să nu uiți de sat. Dar nici eu nu uit unde am crescut, fii bunica dragă, nu uit viața întreagă.